Mai întâi de toate doresc ca Dumnezeu să fie binecuvântat. Lăsați-l acolo. Dumnezeu să fie onorat. Amin. Toate lucrurile. Amin? Amin. Amin? Amin. Nu prea să aud. Amin. Amin. Toată adunarea. Amin? Amin. Slăvit să fie Domnul. Deci dacă am mâncat pilaf, Aș dori, în numele Domnului Iisus Hristos, să dau citire cuvântului Dumnezeu din Psalmul 34. Merge? Da. Și doresc în momentul în care stăm cu toții înaintea Domnului, doresc să stăm ca înaintea Lui. amin, Doamne. Când ne prezentăm înaintea unor oameni cu vază, nu știm ce atitudine să luăm, nu știm ce îmbrăcăminte să purtăm, nu știm cum să vorbim. Așadar, se cuvine ca să avem un respect mai mare față de oameni sau față de Domnul? Față de Domnul. Și așadar, vă rog, atâta timp cât stăm înaintea Domnului, atâta timp cât stăm în rugăciune, în cântare, să păstrăm seriozitate, să lăsăm fiecare vorbăraia, să lăsăm fiecare șobolierile și să stăm în numele Lui ca înaintea Lui. Amin. Spune cuvântul Domnului că lui Dumnezeu îi plac închinători în Duh și în adevăr. Închinători în Duh și în adevăr înseamnă un om care se roagă cu mintea, un om care se roagă cu inima și tot trupul. Este posibil să fim aici, în casa fratelui Iulian, cu trupul, iar mintea noastră să fie în altă parte. E posibil să avem ochii închiși, să folosim, mai știu eu ce cuvinte, Doamne, milă de mama, de tata, de fratele și atâta tot. Și mintea noastră și inima noastră să fie în altă parte. Lui Dumnezeu îi plac închinători în Duh și în adevăr. Toată ființa noastră să fie înaintea Lui. Să binecuvântăm pe Dumnezeu cu gura noastră, cu mintea noastră și cu inima noastră. Sunteți de acord? Amin. Sunteți de acord? Amin. Slăvit să fie Domnul. Cuvântul Domnului spune, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Dacă omul lui Dumnezeu spune, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme, înseamnă că binecuvântăm și în seara aceasta.